Bun, acum Salutare mea la un nou episod din Ce-l seara. face episodul? Asta, de fapt, e primul de pe acest canal. Astăzi vom încerca nu mă Salutare, salutare! Nu dau să-i la salvare. Nu la Brawl Ball, La asta, nu e un mouse mai tu n-ai tu. Oh, ok. Mie cu free. Nu știu ce Acum nu contează că eu sunt mai pe primul. Mai trebuie să mă întorc. Tu ce bagi? Leon. Eu bag Shelly. Ok? Bag sau Da. ok. Bag Shelly. Dacă nu știai și el are power, ăla care l-am fi acum, ăla mă vechi. Haide. Hai să dăm ready. Dar cum se postează că abia m-am apucat? O să se arăt și cum se postează. Nu. Măcar dau scandalul numai pe canalul. Atât m-am chinuit pentru canalul acesta de YouTube. Deci nu vă vine să credeți că m-am chinuit. Cât nu ți-o țut? Dar mami nu ne-a adus haine. Cum nu a adus mă? Au fost? Nu a fost. Nu-i dau cu nu. Unde? What the fuck? Vrem să ducă. Da, bă, când mai eu dau damage. Hai, da, scrimeți. Punește-l. Păi, unde te-am venit? O să fie cam scurt. What the fuck? Când am murit eu, s-a respawnat colegul. Acum am crezut că colegul a murit acum. Bă, dar îmi dore și eu legendară. Eu pe contul mă din 2000 care l-am mai avut. Eu am avut și crobul ăla. Dar eu nu am mișto, cred că. Am 20 legendari și mișto. Astăzi, dacă nu mai plouă, poate lasăm o piesă. Ok. Hai tu iubire che doi bauni. Hai de să vezi că se da bine. E scuro rosso, secca se to da. Scuro tău. Da, să pun Pinterest. Da, eu de pe telefonul meu, da, să fac episod. Ce? Eu am pus pauză. Am spus că te mulțumesc. După ce mănânc, mami, după ce mănânc, mai trebuie să mă joc ca să fac un big box, să vedem ce îmi pică mie și să-l arăt la abonații mei. Dacă îmi pică ceva. Să pot Hai, dragă, hai. Să nu-ți mai dau, vezi să nu-ți mai zic dacă ție că n-ai văzut să bine? Fără vezi. Mami, și eu o să mă duc cu ce trebuie să filmăm. Nu te opri, nu, frate. Nu te Nu, mami. Ia-ți pantalonul. Hai, mă, dă și Mari. Madi! Un alt Da. regime.